Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit, sunt Meme și ca de fiecare dată înainte de a începe, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Astăzi ne vom uita împreună la energia zilelor ce vor urma. La întreaga săptămână, indiferent de momentul în care accesezi tu această emisiune. Ia de aici ceea ce îți trebuie, informațiile cu care rezonezi și ce nu lasă deoparte. Îți mulțumesc pentru că petreci timp alături de mine, îți mulțumesc pentru mesaje și pentru că ești minunat sau minunată. Să vedem despre ce este vorba. După această emisiune voi încerca să revin cu zodiile și să le termin în timp util, astfel încât să vă bucurați de informațiile respective. Însă țin să vă și anunț că mă simt un pic obosită sau mă resimt cel puțin în urma tuturor proiectelor la care lucrez și a întregii mele activități profesionale, dar și a vieții personale, pentru că viața asta vine așa cu multe peste noi. Din punct de vedere astrologic, perioada este încărcată, dar și energia. La nivel subtil, lucrurile se petrec și am avut o puternică senzație că cineva ne-a dat cu praf de somn. Și nu este doar o senzație, doar știți că eu vorbesc aici despre lucruri. Se petrec foarte multe lucruri în întreaga lume și vă voi ruga să vă folosiți în permanență discernământul atunci când auziți acele informații. Din punctul meu de vedere, și eu sunt un om sceptic la bază, dar și un om foarte rațional, cu un discernământ destul de studiat și, să spunem, educat, cizelat de-a lungul timpului. Totul este un joc, o schemă, un furt mare de energie, așa cum v-am spus, încă din luna decembrie și ianuarie. Sunt două mâini ale aceluiași corp și deasupra lor stă un cap care stă în umbră, un cap care este nevăzut. Un alt grup de oameni pe care noi nu-l vedem și nu-l înțelegem. Nu vă lăsați păcăliți, intimidați, înfricoșați. Încercați pe cât se poate de mult să vă mențineți în echilibru și să vă vedeți de viețile voastre ca și până acum. Sigur că da, foarte conștienți de mediul vostru înconjurător, de ceea ce se întâmplă în exteriorul vostru, dar mai presus de toate în interiorul vostru. O minte transformată, să știți că poate face multe și poate sparge această plasă care încearcă de la zi la zi la zi să îți subjuge ție potențialul pe care îl ai. Această plasă de menționat se numește Matrix și Matrixul este un sistem pe care noi toți, conștient sau inconștient, îl susținem, cu sau fără voia noastră, fie că vrem, fie că nu vrem, până ce nu se vor trezi în conștiință marea majoritatea oamenilor contemporan cu noi în acest moment, viața nu va deveni mai bună sau va deveni din ce în ce mai bună pe măsură ce din ce în ce mai mulți oameni se vor trezi. A retrogradat Venus. Venus este în strânsă legătură cu corpul fizic, cu banii, cu relațiile, cu sentimentele și cu stima de sine. Mercur intră și el în Berbec. Toate acestea activează, sigur că da, ideea de independență, autonomie, identitate, pentru că asta spune Berbecul. Berbec, în engleză, se spune RAM sau RAM, iar RAM, în tehnologia informațiilor, este în strânsă legătură cu memoria. Memoria ta ancestrală sau memoria eului tău. Cine ești tu cu adevărat? Pe semne că vor apărea situații, cadre și contexte, exact așa cum am spus săptămâna trecută, 40 de zile și 40 de nopți, prin care tu să îți reamintești cine ești sau să îți dai seama cine vrei să fii de acum înainte. Pentru că acest sezon al Berbecului și respectiv luna martie resetează cumva la nivel subtil tot ceea ce știm noi sau tot ceea ce știam noi până acum. Neptun va începe un ciclu puternic aici, mulți ani va sta în Berbec, urmând și Saturn să-i se alăture. Neptun vine cu iluzii, vine cu himere, vine cu decepții, dar vine și cu imaginație, cu intuiție și cu puterea de a sparge plasa care te ține subjugat la nivel energetic din a-ți atinge potențialul cel mai înalt, în timp ce Saturn îți aduce structură. Sau, mai scurt, o concluzie mai clară așa, Saturn îți va aduce fix ceea ce crezi tu că meriți. Venus în retrogradare îți aduce foste ocazii, foste locuri, foste situații la nivel financiar sau foști iubiți sau iubite, pentru a înțelege în raport cu aceștia cine ești. Te lași definit de experiențele tale de până acum sau te redefinești tu pe tine însuți sau însăți la nivel de identitate. Poate aduce foarte multe dorințe de schimbare de look, a se evita în această perioadă totuși tot ceea ce ține de operații estetice sau de schimbări de look majore pentru că le puteți regreta. Mai apoi, vorbim despre Mercur în Berbec.
gândire iute, sclipire, procesare imediată a informației, dar și nervozitate, agresivitate și lipsă de răbdare. Să fiți vigilenți în acest sens, pentru că și Mercur va retrograda pe 15 martie. Este un fel de schimbare a filmului. Sau același film, alți actori. Foarte simplu totul. Ce s-a întors aici? Uite, eu și pe asta pentru că am văzut-o și nu mă mai uit ca să nu trișăm. S-a mai întors ceva. În această lună, foarte multe informații vor ieși din nou la iveală, așa zise secrete. Însă, să știți că ori de câte ori noi, la nivel micro, aflăm câte ceva, din punctul meu de vedere este tot o informație controlată. Nu mai este nimic altceva. Bun, să vedem ce ne spune energia. Să îți găsești vocea. Venus este guvernatoarea Taurului și a Balanței, iar Taurul reprezintă zona gâtului, centrul nostru de vorbire, glanda tiroidă sau chakra care se ocupă de gât, de vorbire, de comunicare. Spuneți propria ta părere sau găsește-ți practic propria viziune despre viață, dar cea adevărată, cea care se află în interiorul tău, pentru că acolo este toată cunoașterea. Deschide-te și cântă. Comunicare și echilibru, Balanța și Taurul, Venus în retrogradare, direcție, creștere și etape din viața ta. Uite, Venus în perioada de retrogradare și Mercur în Berbec în această perioadă îți pot aduce desprinderi de situații vechi, situații cu care te-ai confruntat și posibilitatea să le depășești. Toată realitatea noastră este un fractal. Știu că pentru foarte mulți dintre voi s-ar putea să vorbesc limbi străine, însă odată ce știu anumite lucruri, nu pot să nu le mai știu. Acesta este nivelul aici, aceasta este vibrația și sunt absolut convinsă că în voi există ceva care activează în permanență nevoia de ascensiune și de a înțelege lumea la un nivel mai profund. Aici avem un pește și vrăjitoarea mărilor sau abilitatea de a lucra cu energia apei. Sau ar trebui să fii atent la ceea ce rostești, pentru că este informație, este vibrație și totul curge fluid. Numărul 52. Posibilitatea să rupi niște contracte, să-ți găsești un nou loc de muncă sau să devii conștient de tiparul pe care îl ai tu în acest moment când vine vorba despre relații, bani, stimă de sine și când te consideri personal o victimă. Posibilitatea să te echilibrezi și să intri într-un nou ciclu de viață mai bun. Amintiri pe care le apreciezi, amintiri pe care le prețuiești, numărul 11, numărul 18, mă scuzați, 11, uite, este obscuritate sau lumină, deci poate fi o perioadă foarte bună pentru tine sau poate rămâne ca și până acum, în cel mai rău caz, să îi spunem așa. Numărul 18 aparține arcanei Luna și Luna reprezintă emoțiile noastre, reprezintă și subconștientul, dar și tot ceea ce are legătură cu stabilitatea noastră emoțională. Ai o posibilitate acum să te echilibrezi la nivel emoțional și să îți asumi viața pe care ai venit aici să o trăiești. Pot apărea de asemenea situații care se schimbă și se remediază în tot ceea ce are legătură cu familia ta, cu activitatea casei tale, cu spațiul locativ, cu părinți trecut, cu neamul tău, rădăcinile tale, dar și cu activitatea ta domestică. Sau pot fi proprietăți pe care acum să le poți achiziționa. Depinde de ce vă doriți fiecare dintre voi, pentru că situațiile noastre de viață variază foarte mult. Venus în Berbec este tranșantă. Mercur în Berbec este tranșant. Vom avea și eclipsă de soare în Berbec. Eclipsă care sigur că va avea ca temă principală eul autentic. Să vedem ce ne spune și tarotul pe relații, plan material și emoțional. Pot apărea migrene, dureri de cap în perioada ce urmează, dar și oboseală. Să fiți
cu băgare de seamă și în acest sens. Trebuie să ascund aici o carte, am avut un claim de la YouTube pentru nuditate, ca să vă imaginați. Lumea 3 de spade, uite, o așez așa, lumea 3 de spade și asul de monede. Exact cum spuneam, pe zona de relații, foarte mulți dintre voi veți avea oportunitatea să clarificați niște lucruri importante sau de mare interes pentru voi. Pentru cei singuri poate fi exact un moment oportun în care să aveți posibilitatea să manifestați o potențială relație în viața voastră, însă atenție că toată lumea trăiește în trecut. Eu voi spune și voi repeta, ori de câte ori voi simți nevoia sau va fi cazul acest lucru. Toți trăim în trecut și nu putem manifesta trăind în trecut. Corpul nostru este în prezent, inima noastră este tot aici în prezent, mintea rămâne de cele mai multe ori în trecut și ne minte dacă rămâne acolo. Trebuie să devenim conștienți și să dăm drumul energiei, să încercăm să fluidizăm activitatea și să ne lăsăm puțin purtați de flux, da? De modalitatea în care se mai așează din când în când lucrurile pentru noi, pentru că dacă le controlăm s-ar putea să rămânem pe loc, să nu reușim să facem ceea ce ne dorim. Se rezolvă niște lucruri, ajungeți într-un punct în care vă doriți în această perioadă și dacă aveți un cuplu și dacă sunteți persoane singure. Cei singuri vă puteți liniști, poate aveți atenția orientată în altă direcție în perioada ce urmează, asupra banilor, asupra carierei, asupra unor proiecte foarte creative pe care le începeți, asupra unor discuții pe care le-ați purtat sau asupra unor oportunități care vi se ivesc ca de nicăieri, așa, surprinzător, dar și posibilitatea să cunoașteți pe cineva, însă încercați să faceți drumuri lungi sau să ieșiți pur și simplu în lume, pentru că din universul mic sau din casa voastră nu apare oportunitatea foarte des. Cei care sunteți în cupluri se încheie o perioadă în care au existat neînțelegeri, stres, apăsări. Se rezolvă niște lucruri. Ori luați o hotărâre de separare unii dintre voi, dar este o hotărâre cu care sunteți pe deplin împăcați, ori pur și simplu se rezolvă niște lucruri și se echilibrează o situație care a fost destul de stresantă și să spunem că a tot dominat viața voastră de cuplu sau activitatea, viața voastră domestică în ultimele 3 luni, 3 ani. În ultimele 3 luni au tot fost retrogradări ale planetelor. În ultimii 3 ani l-am avut pe Saturn în Pești, unde ne-a arătat cât, cum și pentru cine ne sacrificăm. 3 de spade ce închide. Răni, durere. Este ca și când ați acumulat experiență, ați învățat ceva în această perioadă. Toată lumea, când vine vorba despre relații și relaționare. Iar pentru unii dintre voi este momentul să lăsați în trecut trecutul. Pur și simplu să vă desprindeți de acolo, pentru că trecutul, oricât de mult ați trage voi după voi, oricât de mult ați ține voi de această perioadă, nu se întoarce. Rămâne acolo, vedeți, toate aceste personaje se uită în trecut, în timp ce de aici energia ne spune, ok, în funcție de aceste amintiri, mergi mai departe pentru că îți poți schimba viitorul, contează ceea ce simți acum și ai această posibilitate să manevrezi energia, adică să te stăpânești emoțional și să ai încredere într-o viață bună. 4 de bâte, bucurie, celebrare, ai experiență, unii dintre voi puteți evita o perioadă de suferință sau puteți rezolva o situație care a fost extrem de complicată. Poate fi și o împăcare aici cu cineva, pentru că pe Venus retrograd și pe Mercur retrograd apar din trecut foști parteneri, sau pur și simplu pentru voi este un eveniment foarte benefic și această energie vă ajută să închideți capitole importante din viața voastră. Și soarele. Când soarele intră în berbec, adică în data de 20 martie, voi aveți posibilitatea să spuneți stop joc. Se întâmplă ceva extraordinar de bun pentru voi. Avem 19-20, care este judecata, adică aveți voi opțiunea de a vă aduce aportul asupra relațiilor sau în relațiile pe care le aveți sau de a lua niște hotărâri importante, atât voi cât și partenerii voștri de viață, pentru a beneficia de această culminare.
Pentru alții dintre voi aici este cineva care este foarte atras de tine, care te vrea. Posibil să fie o persoană pe care tu ai tot respins-o sau să fi fost un joc de atracție și respingere constant între tine și cineva anume și persoana aceasta ori se liniștește și îți dă pace, te lasă să trăiești liniștit, ori pur și simplu își asumă o responsabilitate și dacă nu acum, imediat ce Saturn va intra în berbec, va fi cumva nevoită să spună și ea stop joc, uite asta am hotărât. Deci sunt niște hotărâri importante pe zona de relații pe care le iei tu sau cineva drag ție în această perioadă. Așa cum am spus, poate fi vorba și despre o casă, despre liniște în căminul tău, despre liniște în relații. Locul, casa, spațiul în care locuiesc, domiciliul și să-mi găsesc omul potrivit sau să văd dacă mă mai regăsesc în relația pe care o am deja. Aici, această carte sau arcană, cum vreți să-i spuneți, ne spune și să fim atenți la atașamente. Pentru că una este atașamentul, alta este să iubești pe cineva. Și scutul. Să vă apărați reciproc, să fiți unul pentru celălalt un scut, practic să intrați în rezonanță cu cineva, dar pe vibrație înaltă. Pot fi și declarații, pot fi și oameni care revin din trecutul vostru pentru că acum își dau seama de dinamica pe care ați avut-o, de ce anume au însemnat în viața voastră sau voi pentru ei, sau sunt perioade, sunt zile în care, mai ales cei care aveți un cuplu, o familie, veți fi foarte apropiați unii de ceilalți, practic veți avea un sens comun. Ce frumos! Soare și aici. Pe zona de plan financiar se întâmplă niște lucruri. Unii dintre voi sunteți mulțumiți de încasările voastre și veți vedea niște creșteri pe zona aceasta financiară sau vor fi pentru unii dintre voi niște facturi care apar, niște plăți pe care le aveți de făcut, dar pentru care aveți cum să vă susțineți financiar. Pentru alții dintre voi veți atrage foarte multe oportunități de proiecte, de colaborări. Puteți merge la foarte multe interviuri și vor fi interviuri unde să spunem că poate nu aveți așteptări prea mari, dar de unde nu vă așteptați, de acolo s-ar putea să vină șansa voastră. Pentru alții dintre voi s-ar putea să fie oboseală sau foarte mult de lucru la locul vostru de muncă, dar veți avea și beneficii în urma acestei perioade. Veți răsări cumva, veți străluci la locul vostru de muncă. Pentru alții dintre voi se pot rezolva niște situații de la locul de muncă. Poate fi o promovare, poate fi ceva de genul ești numit într-o funcție, ești delegat în sfera ta de interes, în departamentul tău, sau se fac evaluări anuale. Pentru unii dintre voi și evaluarea voastră iese bine, iar pentru alții dintre voi aici este o negociere care este încununată de succes. Pajul de spade. Sunt și niște cursuri la care puteți merge, iar pentru alții dintre voi mesajul este fă-te public. Imaginea ta este brandul tău. Vinde-l mai scump, apreciază-ți mai mult munca și valoarea. Și Venus. O creștere financiară sau, pentru alții dintre voi, este foarte important în perioada ce urmează să fiți atenți cum cheltuiți și care este atașamentul vostru față de bunurile materiale pe care le aveți. Iar, așa cum am spus, pe de altă parte, această energie spune că veți avea foarte multe discuții, negocieri, parteneriate în afaceri sau o creștere vizibilă în această lună în afaceri sau la locul vostru de muncă. Cumva sunt niște bonusuri, sunt bani în plus. Pe zona emoțională sau de sănătate, oboseală, stres și concediu medical pentru unii dintre voi văd aici sau concediu de odihnă pentru alții dintre voi sau este o perioadă în care să lăsați lucrurile mai încet. De ce spun asta? Pentru că, așa cum am spus, martie nu este neapărat o lună pentru o activitate intensă, mai degrabă sfârșit de aprilie, început de mai, să fie o zonă în care să simțiți nevoia să accelerați. Poate fi vorba și despre faptul că vei găsi niște soluții în sfârșit la provocările
pe care le-ai tot avut de-a lungul timpului sau la acea problemă care te-a apăsat constant. Medical vorbind, pot fi provocări pe zona de sănătate, în zona ficatului, în zona stomacului, pe zona de coloană vertebrală. Atenție și la pancreas pentru unii dintre voi. Dar Fecioara este asistenta medicală sau este protocolul pe care tu îl faci atunci când inițiezi un apel telefonic către cabinetul medical, o programare. Trebuie să devii mai conștient de rutina ta. Trebuie să devii mai conștient de comportamentul tău, iar pentru alții dintre voi s-ar putea să fie o dietă din cauza că trebuie să pierdeți niște kilograme sau să țineți un regim alimentar. 6 de bâte. Vedeți, veți găsi o soluție la problema cea mai stresantă pe care o aveți voi acum. Regina de spade, cu ajutorul cuiva sau pur și simplu la îndemnul cuiva. Poate fi și vorba despre următorul lucru. Luați voi un angajament față de voi înșivă, o promisiune față de voi înșivă că veți fi bine indiferent de ce ne aduce viața sau de ce se întâmplă în jurul nostru, și pajul de cupe. Și vă găsiți liniștea, veți fi încântați. Pentru alții dintre voi este o persoană care, deși nu v-a mai băgat de mult în seamă, acum apare dintr-o dată, dar parcă și vrea mai multă atenție decât este cazul. Iar alții dintre voi veți fi foarte vizibili, observați de cei din jurul vostru. Și eremitul. Cineva iese dintr-o stare de izolare, poate fi și o externare aici, din spital, poate fi și un moment de însănătoșire, de revenire la nivel de corp fizic a cuiva a voastră sau a cuiva drag vouă. Atenție la sistemul endocrin. Și la Mercur retrograd, incredibil. Poate fi și ceva de genul, nu prea mi-a mers bine la locul de muncă, dar veți vedea că se creează un alt scenariu, o altă direcție pentru voi și nu veți rămâne descoperiți. Manifestare. Cu Venus aici, cu împărăteasa și cu soarele de 2 ori, aveți forță să dați naștere unor noi proiecte. Pentru unii dintre voi pot fi și copii, copiii voștri să aibă niște beneficii, niște reușite, realizări și academice și performanță, să aibă parte de performanță, iar pentru alții dintre voi se rezolvă ceva ce vă apasă. Fiecare om are un stres specific, fiecare om are ceva pentru care se stresează acum. Eu stau prost cu timpul, dar sunt și ambițioasă de fel și vreau să fac multe lucruri deodată. Să vedem ce ne spun și talismanele. Uite, Fecioara. Este nodul sud în Fecioară. Sunt, putem spune, niște teme karmice. M-a întrebat cineva câte cicluri karmice avem sau ceva de genul acesta. Zilnic avem de-a face cu situații de genul cauză-efect. Câte avem? N luate câte K. Multe. Mai multă organizare la nivel de rutină și mai multă claritate mentală, vi se spune. Să luați o hotărâre, ia o hotărâre. Atenție că mintea ta te însănătoșește sau te îmbolnăvește. Pe de altă parte, se rezolvă niște lucruri în rutina voastră când vine vorba despre relație. Este ca și când discutați acum și ajungeți la un consens, la un acord comun cu partenerul de viață, cu foștii parteneri, unii dintre voi, sau cu o persoană nouă, parcă atrageți pe cineva foarte serios, foarte organizat în viața voastră. Atenție de asemenea la critică. Să nu vă activați așa foarte repede, foarte impulsivi. Cu măsură, este un fel de tic-tac, lucrurile vor crește gradual, așa incremental pentru voi, la ora exactă. Pe de altă parte, este o eliberare de control. Trebuie să-ți schimbi perspectiva ca să te poți elibera. Și aceste lucruri se vor întâmpla prin foarte multă empatie, compasiune. Știu că am spus, dar ăsta este sezonul, asta se întâmplă acum în lume. Dacă nu suntem așa, la revedere! Ceau, ceau! Uite, de când lumea și pământul, lucrurile acestea s-au tot repetat. Sunt ciclice, sigur că sunt ciclice și este vorba despre karma noastră la nivel colectiv. Despre ceea ce s-a întâmplat la nivel de umanitate de-a lungul timpului, dar și despre capacitatea noastră de a înțelege că tot ceea ce există
are un rol în viața noastră și nu numai, un rol în macrocosmos, în toată povestea asta, în toată existența. Iar aici, unii dintre voi puteți trece la un nivel mai înalt, puteți avea parte de o ascensiune. Alții dintre voi sunteți recunoscuți în domeniul vostru de activitate ca o somitate. Sunt niște diplome, niște merite, niște medalii pe care unii dintre voi le câștigați, trofee, analize medicale pot fi, dar dincolo de analizele medicale să știți că totul este credință. Bolile sunt ale minții și ale sufletului. Ai protecție, nu te teme. Oricât de greu ți-ar părea ție acum, dacă suferi de ceva anume, să știi că există remediu. Uite, spirala vieții. Se recrează niște situații de viață pentru ca noi să le putem depăși. Cu foarte multă înțelepciune. Alții dintre voi vă veți bucura de o șansă. De o șansă. Cineva poate îți mai cere o șansă. Noroc. Norocul vine din înțelepciunea ta. Ți-l faci singur pe de o parte, dar pe de altă parte a venit vremea ta. Este vremea ta să culești tu roadele. Poate fi o vacanță pentru unii dintre voi, cineva vine acasă, voi mergeți undeva anume și toate aceste lucruri vă ajută să vă echilibrați, să vă simțiți bine. Avem inițiala O, Y, Z de 2 ori, P și Q. O poză. Vedeți amintirile. Ori mergeți la niște evenimente, ori vedeți niște poze și din pozele acelea vă vin niște idei sau aflați niște răspunsuri, ori deveniți faimoși, celebri, unii dintre voi sunteți în lumina reflectorului, deveniți celebri. Mie îmi pare că oricum cel mai frumos evoluezi din umbră. Știu, celebritatea mie mi se pare superficială. Ozon. Atenție la ce aer respirăm, încercați prin case, cine are, cine poate, să filtreze puțin aerul, să-l purifice de fapt sau să difuzați uleiuri esențiale sau să beți ceaiuri pentru detoxifiere, pentru că ajută. Aici unii dintre voi aveți un alint, cineva vă alintă și vă și alină așa sufletul cu bucurie. Uite, o plată pe care o puteți face acum și un triumf, un succes remarcabil. Unii dintre voi, să știți că primiți, așa cum am spus, o încununare, ori vă pensionați, ori primiți un bonus, ceva bun se întâmplă în tot cazul. Sau pot fi radiografii, ecografii, scanuri, tomografii, treburi de genul acesta care vă ies bine. Și o perioadă care se anunță mai frumoasă. Iar aici mai este o recomandare. Trebuie să ai mai multă grijă de tine, să înțelegi că întreaga omenire este în transă. Nu te mai lăsa păcălit. Eu vă mulțumesc tare mult, vă doresc să aveți o săptămână minunată, o perioadă frumoasă, o primăvară frumoasă și ca de fiecare dată vă recomand să gândiți optimist și să filtrați foarte bine informațiile pe care le auziți, pe care le citiți. Să ne reauzim cu bine și data viitoare. Vă îmbrățișez cu drag. Pa, pa!